bine. Dacă până acum la Deva au fost formate gimnaste care au purtat cu mândrie tricolorul la concursuri europene, mondiale și la Jocurile Olimpice, obținând și rezultate de excepție, acum în orașul de la Poalele cetății s-a înființat Centrul Național de Judo Feminin. Aici există logistica necesară, există o sală, există spații de cazare la colegiul, la dumneavoastră. Sunt doi antrenori foarte pricepuți, domnul Ciușcă Mugurel, care e antrenor emerit, a antrenat naționala Norvegiei, naționala României, naționala Sardiniei, deci are un palmares, iar Enache Ramona, nu mai spun, ca sportivă, are niște performanțe deosebite. Nu pot să vă mai spun că cei doi vor fi consiliați îndeaproape de domnul Doru Sapta, care prin activitatea pe care a depus-o de câțiva zeci de ani în judo românesc poate să îi sprijine în așa fel încât să sportivii de aici să obțină medalii la competițiile de obiectiv. Asta înseamnă în campionate europene, mondiale și Jocurile Olimpice. Activitatea acestui club a început deja fiind în etapa de selecție a sportivelor. Urmează însă ca cei doi antrenori care se vor ocupa de fete să mai caute prin județ încă 10-12 sportive. Deva merita și merită un centru național, deoarece de-a lungul timpurilor Deva a confirmat în sportul individual numit judo. Înainte de 1989 prin clubul sportiv școlar la masculin, iar după 1990, femininul. Feminin care și astăzi, și ieri, și alaltăieri, a obținut mereu rezultate sportive de nivel național și de nivel internațional. Sportivele care vor fi selecționate în centru național vor fi începând de la 13 ani, 13-15 ani. Sunt sportive unele care vin din alte cluburi din țară, care nu pot să beneficieze de o pregătire adecvată și atunci vor veni la Deva, implicit venind la Deva vor fi și ale Devei. Creăm acum și venim în sprijinul Federației Române de Judo pentru a crea un centru de pregătire pentru judo, al doilea sport olimpic ca număr de medalii al României și sperăm ca performanța să aibă aici la Deva un loc în care să crească, să se dezvolte sportivii, să își desfășoare pregătirea într-un cadru propice și sperăm ca și noi să ne aducem Consiliul Județean o mică contribuție la dezvoltarea acestui sport și a performanței din acest sport. Înființarea Centrului Național de Judo Feminin de la Deva a fost posibilă cu ajutorul Consiliului Județean Hunedoara, care a contribuit cu suma de 150.000 de lei.